Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Să vorbim despre potențialul energetic al zilelor ce vor urma, în funcție de momentul în care accesezi această emisiune. Așa cum am stabilit deja, timpul este fluid. În consecință, ia de aici ceea ce te ajută, informațiile cu care rezonezi. Dacă rezonezi cu informațiile de aici, mă bucur extrem de mult și te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Nu uitați, vă rog, că aprecierile voastre sunt extrem de importante, nu mă ajută pe mine în mod direct, ci ajută canalul și munca mea să ajungă la acei oameni care poate au nevoie de această informație. Așa cum v-am spus și ieri, mă bucur foarte mult atunci când oamenii rezonează cu informațiile pe care le transmit. Sunt informații pe care le studiez cu mult efort, să știți că nici eu nu am foarte mult timp la dispoziție pentru asta. Într-adevăr, este o pasiune, este un lucru al meu pentru care se pare că m-am născut, să caut, să înțeleg, să cercetez și atunci când am o informație bună care consider că vă poate fi utilă, vă transmit cu multă bucurie și cu mult drag pentru ca noi toți să fim bine. De asemenea, vă mulțumesc pentru aprecieri, pentru mesaje și pentru întrebări, pentru interacțiunea pe care o avem adesea aici pe canal, în secțiunea de comentarii. M-a întrebat cineva cum fac eu să reușesc să țin toate lucrurile sub control. Nu sunt chiar de admirat, nici mie nu mi-ies toate lucrurile poate așa cum mi le-aș dori, însă încerc atât de mult cât pot eu să rămân calmă, să privesc obiectiv și să găsesc soluții acolo unde pot. Iar acolo unde nu pot, încerc să mă detașez și să trec peste și să văd ce pot face cu situația dată exact așa cum se prezintă ea. Spre exemplu, în această dimineață am avut și eu un mic conflict la ieșirea din casă, în timp ce o duceam pe cea mică la grădiniță. Ea era somnoroasă, nu avea chef de mers la grădiniță, am și întârziat cu toții până ne-am îmbrăcat. Toată lumea știe cum este dimineața, rutina cu copiii mici și toată acea energie care s-a creat în jurul evenimentului nu a fost neapărat plăcută. Nimeni nu a fost vinovat, dar cumva situația s-a creat de așa formă încât să aducă tristețe în sufletele noastre. Trecem cu bine și peste asta și, de fapt, la bază, cauza conflictului, să-l denumim așa pentru ca voi să mă înțelegeți, este timpul. Timpul despre care vorbeam ieri, pentru că totul există într-un program. Din punctul meu de vedere, chiar așa este. Noi trăim într-un program, la propriu și la figurat. Voi veni cu informații și despre acest lucru, dar astăzi voiam să vă transmit alte informații care consider că sunt relevante pentru vremurile în care trăim acum. Despre operațiunile psihologice care sunt în desfășurare acum, pentru că trăim într-un nivel de stres peste limita suportabilă de noi. Toată lumea este agitată, nervoasă, toată lumea are câte o provocare sau poate mai multe și, în consecință, egregorul mentalului colectiv este foarte încărcat. Ce înseamnă această operațiune psihologică? Un conflict psihologic controlat, ca să nu spun exact cuvântul pe care vreau să-l spun, adică controlul asupra percepției și modelarea realității mentale a noastră, a tuturor, pe baza fricilor, a valorilor pe care le avem, a identității, a emoției colective despre care vă vorbesc, pe care o simt eu zilnic. Percepția realității noastre este cumva modelată fără ca noi să ne dăm seama, pentru că suntem inconștienți în marea parte a timpului. Și în acest sens au existat niște studii foarte aprofundate ale unor oameni care încă erau întregi la minte la vremea respectivă. Vă voi lăsa în comentariu numele unui autor și cartea pe care a scris-o în acest sens, care aborda și tema doctorilor nebuni sau tema oamenilor de știință nebuni și respectiv cum psihologia și psihiatria a dus la decăderea la nivel cognitiv și intelectual a societății. Practic vorbește despre perioada anilor 1900-1910, când a luat amploare cercetarea în zona psihiatriei. Sigur că există o conexiune puternică între psihiatrie, psihologie și Fundația Rockefeller. V-am mai spus eu acum 2 ani despre raportul Flexner și despre cum medicina de la zona energetică, integrativă și homeopată s-a transferat
în zona alopată și chimică și cum s-a făcut în acele vremuri trecerea de la empirism la experimente medicale radicale, crude, barbare, făcute de acești cercetători, care și ei erau la rândul lor considerați tot nebuni pentru că nu păreau neapărat că știu ce fac în acele vremuri, iar mai apoi pe aceștia îi găsim prin diverse articole de specialitate ca fiind geniali. Sigur că au fost lipsiți de etică, sigur că au făcut fel și fel de experimente care sunt corelate cu diverse servicii secrete ale vremurilor respective, iar cu aceste informații vreau de fapt să vă spun următorul lucru. Aveți o provocare astăzi în familie, cum am avut-o și eu. Minoră, sigur că da, dar m-a lăsat cu o ușoară tristețe și am avut, după nevoie de timp să-mi revin puțin, au la bază niște lucruri pe care nu le putem controla. Acest sistem și acest program, iată, educațional, care cu ce credeți că are legătură? Desigur, tot cu Fundația Rockefeller și tot cu anii 1900, când s-a creat sistemul medical așa cum îl avem astăzi, sistemul de învățământ așa cum îl avem astăzi, care nu se axează pe partea creativă și pe inteligența emoțională a oamenilor, ci a fost conceput, așa cum găsiți informațiile și pe internet, pentru a produce pe bandă rulantă oameni care să lucreze în fabrică. A fost atunci, într-adevăr, și perioada recesiunii, colapsului financiar din 1930-1931 și conceptul pe care îl găsim asociat cu acea perioadă este The Great Depression, depresia. Vedeți cum toate lucrurile sunt în strânsă legătură unele cu altele. Depresia de acolo vine, în paralel cu această depresie existau acești oameni de știință nebuni, nu eu le spun așa, așa au fost ei denumiți în literatura de specialitate, care încercau să vadă reacțiile oamenilor și cum se comportă ei în urma experimentelor făcute. Așadar și acum, în zilele noastre, suntem supuși la diverse teste. Vă spun toate acestea pentru că Pluton a intrat în Vărsător, nu întâmplător, fix în prima zi a noului an gregorian, despre care am vorbit ieri. Totul este conectat, totul este interconectat. Vestea bună este că în permanență aveți oportunitatea să vă luminați mintea, să corelați informații, astfel încât să nu mai fiți victimele unui sistem bolnav până la urmă. Compasiunea, înțelepciunea, intelectul, informația vă pot ajuta să luați niște hotărâri, dar mai obiective, niște hotărâri care să aibă sens în viața voastră. Avem numărul 15, avem numărul 16, magnetism și epifanie. Mie îmi place foarte mult arcana Turnul pentru că ea de fapt te trezește la realitate, iar Pluton în Vărsător va veni cu o trezire masivă a popoarelor, a oamenilor. Puterea va fi preluată de populație, însă va fi interesant să vedem cum vor reacționa oamenii, pentru că sub această influență psihologică anterioară mă tem că nu vor lua neapărat cele mai bune decizii. Nu este o temere în adevăratul sens al cuvântului, ci este mai degrabă o curiozitate, pentru că din punctul meu de vedere, noi nu acționăm lucid, cu discernământ și cu obiectivitate atunci când facem lucrurile pe care le facem zilnic. Poate vă ajută informația în contextul în care vă confruntați cu anumite situații în zilele ce urmează. Tot ceea ce vorbim aici este la nivel de potențial, nu dețin adevărul absolut, nimeni nu îl deține, iar eu când vorbesc în etalările mele abordez ca subiect principal eul tău, nu persoanele din jurul tău. Sigur că ofer și informații despre persoanele dragi ție, acolo unde le văd, acolo unde le simt și acolo unde le intuiesc. Dar acest canal te are pe tine în centrul atenției, reflectorul este pe tine, nu pe ceilalți.
O cruce. Uite, sacrificiul despre care vorbeam la început de săptămână, numărul 9 și arhetipul peștilor. Foarte interesant, pentru că pe zona de psihiatrie și de psihologie regăsim foarte puternic din astrologie axa Fecioară-Pești. Axa Fecioară-Pești este axa medicală, dar este și axa psihologică a vieții noastre. Și cel mai des, în, să spunem, azile, în instituții specializate pe zona de psihiatrie, vom găsi oameni care și-au pierdut echilibrul în ceea ce privește această axă. Fie au tranzite prin pești, fie au tranzite prin fecioară, fie au planete natale în pești, în fecioară. Sigur că nu este obligatoriu să aibă planete în aceste două arhetipuri, dar este unul dintre motivele pentru care experimentează acele stări de confuzie. Se mai poate întâmpla ca aceste două arhetipuri să fie atinse prin unghiuri, prin tranzite, prin conexiuni cu alte planete personale care se regăsesc în alte semne, dar care le activează. Deci poate fi un Mercur în Rac, spre exemplu, care îți-l activează pe Saturn în Pești. Poate fi și acest aspect. Și vorbeam despre sacrificiu și despre a găsi cauza, pentru că această săptămână are la bază ieșirea din sacrificiu. Îl avem pe Saturn în Pești, care asta ne învață acum, pe ultima 100 de metri, cum să ne oferim ajutorul, cum să facem bine, să fim empatici, să avem compasiune, dar fără să ne jertfim, fără să fim martiri, pentru că nu este cazul. O perioadă foarte bună să te eliberezi de niște lucruri care pur și simplu îți fac rău, până la punctul sau până în punctul în care te poți îmbolnăvi. De ce? Pentru că toate bolile noastre au cauze spirituale și emoționale, marea lor majoritate, în afară de accidente și de otrăviri, așa spune noua medicină germanică, toate bolile noastre au cauze emoționale, fie ni le declanșăm, fie le preluăm. Ești condus în perioada ce urmează de sens, să faci lucruri cu sens. Confirmă această carte ceea ce am spus chiar acum 2 zile. Ești chemat la apel, trebuie să faci niște lucruri. Eu spun trebuie pentru că așa este limbajul nostru adaptat acum. Indicat ar fi să faci niște lucruri, să te ocupi, să închei niște lucruri, niște proiecte, o conversație pe care o derulezi ca un monolog în minte, să o porți cu oamenii cu care dorești să discuți pentru a încheia apăsarea pe care o ai, pentru a rezolva. Avem semnele de foc aici, Berbecul, Leul și Săgetătorul, persoană de foc și persoană de apă. Foarte interesant, pentru că aceste două elemente stau la baza creației. Apa este element primordial, ea în toate formele sale, în toate cele 4 stări pe care le are. Deci pot fi discuții cu sens, discuții aprinse, dar care să te ajute emoțional să te detașezi de o durere. Poate fi vorba despre faptul că ești prea emoțional ca să iei o hotărâre și se poate crea un cadru, un context care să te împingă de la spate să faci în sfârșit ceea ce vrei să faci sau să spui în sfârșit ceea ce vrei să spui. Avem și Racul și Scorpionul și Peștii astăzi. Cumva să știți că sunt indicii și elemente importante care se regăsesc și în tranzitele actuale în acest moment. Un nou drum, o nouă epocă, o nouă direcție. Apa cu focul stând la baza creației te ajută să îți creezi o nouă lume, să înțelegi niște lucruri pentru ca viața ta să fie bine. Poate fi și o perioadă în care să nu iei lucrurile personal, să te detașezi de tot ceea ce este în jurul tău sau de ceea ce auzi, pentru a putea să îți îndeplinești obiectivul. Acum, pe unul, să fii conștient de puterea ta interioară și de frumusețea ta. Pot fi câteva zile, poate fi o zi care se derulează foarte repede.
și iertarea. Să te împaci cu anumite situații, așa cum am făcut și eu astăzi, spre exemplu. Faci ce poți, acolo unde poți și accepti ceea ce nu poți schimba. Adaptabilitatea te va ajuta să treci cu bine peste. Pe semne că sunt aici oameni care ori au avut niște pierderi, ori simt o durere care nu le dă pace, dar sunt niște lucruri pe care, dacă le-am accepta, ne-ar fi mai ușor să trăim. Lumea. Ce frumos! Curaj sau control. Te lași dominat de trăirea ta, de durerea ta, fără să vezi potențialul fantastic pe care îl ai să îți schimbi viața, pentru că dacă îți schimbi punctul de vedere, percepția, despre care vorbeam mai devreme în operațiuni psihologice, dacă preiei tu controlul asupra minții tale, s-ar putea să fii puțin mai bine. Un curaj nebun. Regele de bâte pare să fie partenerul nostru pe parcursul acestei săptămâni, energetic vorbind. 9 de cupe. Soarele și judecata. Uite, s-a ascuns judecata, care din punctul meu de vedere înseamnă discernământ. Să gândești cu minte limpede ceva. Să vedem pe zona de relații ce ne spune această perioadă, ce ne spun zilele ce urmează, ce ne spune momentul în care te uiți tu la această emisiune. Ai capacitatea și forța necesară să treci peste o durere și să fii bine. Să vezi lucrurile diferit, să vezi și bucuria vieții. Pe zona de relații poate fi o perioadă în care închei o durere, te detașezi de ceva sau ar fi indicat să te detașezi de ceva, pentru că viața este și frumoasă, ea poate fi și frumoasă atunci când tu te împaci cu niște situații date, când accepti niște lucruri așa cum sunt ele și când te ocupi doar de tine pentru că doar asupra ta ai control emoțional și mental. Vorbim și despre o perioadă în care se poate clarifica ceva din perspectiva relației, prin perspectiva relației, în ceea ce privește o persoană la care tu te gândești acum. Persoana respectivă poate deveni mai puternică, poate deveni mai conștientă și mai prezentă în viața ta, poate fi o perioadă în care ajungeți la un numitor comun, vă aliniați în gândire, în simțire, aveți niște planuri, poate mai ales aceia dintre voi care sunteți în relații stabile sau căsătoriți, și aceste planuri duc într-un loc bun. Se conturează un sens, se conturează o direcție clară și comună pentru voi ca și cuplu. În acest moment prezent, lucrurile pot fi schimbate în bine. Poate fi o perioadă de reconciliere, în măsura în care ați avut provocări în cupluri, sau poate fi o perioadă în care să stați de vorbă, să clarificați ceva, mai ales aceia dintre voi care sunteți în pragul unor decizii importante în ceea ce privește relația voastră de cuplu. Am spus la început de săptămână că nu este o perioadă pentru voință de fier, că acolo nu va fi câștig de cauză. Să ne ascultăm reciproc și să vedem ce avem amândoi de spus. Și în urma celor auzite să hotărâm împreună sau separat ce este bine să facem. Poate fi o persoană care își dorește neapărat să obțină de la tine ceva, o persoană care suferă în urma unei discuții avute, în urma unei despărțiri avute, în urma unei provocări avute, în urma unei diferențe de opinii, care vrea să regleze lucrurile. Ori tu, ori cineva drag ție, sunteți aliniați pe această frecvență a iertării, a dorinței de a rezolva lucrurile, de a echilibra lucrurile, de a împăca lucrurile sau pe cineva anume. Pe zona planului material poate fi o perioadă în care îți revii cumva. Ori la locul de muncă îți revii și te simți mai bine sau lucrurile ți ies mai ușor, ori pur și simplu
găsești un moment, găsești inspirație, îți vine o idee, ori să faci altceva, ori găsești timp pe lângă activitatea profesională să te ocupi de niște lucruri care îți fac plăcere. Medical vorbind, atenție la palpitații, ne vom uita în setul de cărți pe care l-am achiziționat special pentru zona medicală, dar avându-l pe Jupiter aici mă gândesc la bazin, mă gândesc la flexibilitate, având berbecul, leul și săgetătorul, mă gândesc la tensiune care poate oscila, să fiți atenți în acest sens. Avem și semnele de apă care ne oferă indicații despre piept, din nou zona aceasta a cardiologiei, peștii care pot aduce confuzie, pot aduce ceață mentală, dar vă ajută judecata să vă limpeziți mintea. Aici sunt niște situații care anterior erau dereglate și dezechilibrate, care începând cu această zi în care urmărește misiunea, se pot corecta. Ați văzut că judecata mi-a ieșit într-o poziție întoarsă, adică se pot remedia niște conflicte, niște provocări, niște situații, în sensul în care poți ajunge acolo unde îți propui, până la urmă ajungi undeva chiar dacă întârzii, până la urmă este bine să faci ce te gândeai, fel și fel de situații care îți sunt utile. O persoană nu mai ajunge la o concluzie că ceea ce își dorește este bun sau că ceea ce își dorește să facă este bine pentru sine. Lumea ce ne aduce? Luna. Am avut eclipsă în septembrie. În urma eclipsei simți că este nevoie să acționezi. Eclipsa de lună a avut loc în Pești. Eclipsele de lună sunt ale noastre, ale oamenilor, deci are legătură cu ceva la nivel personal, cu un sacrificiu, cu o pierdere, cu ceva ce ți s-a întâmplat ție și te-a afectat foarte mult, poate ți-a cauzat durere, ți-a adus suferință evenimentul respectiv, însă poți accepta, te poți împăca cu acel eveniment, poți face tot posibilul în această direcție pentru a-ți fi bine, pentru a putea continua să te bucuri de viață, pentru că sub o formă sau alta ai de ales. Ori rămâi cu durerea ta, ori te poți concentra pe ceea ce ai și bun în viața ta. O situație care se clarifică. Pe zona de relații, la locul de muncă, avem aici racul, nu lua nimic personal. În această perioadă, așa cum am spus, Jupiter este în rac, în tensiune cu soarele din balanță. Ambele semne sunt cardinale, ambele semne au o energie care acționează. Asta înseamnă pentru tine în perioada ce urmează să nu acționezi din frică, să fii mai hotărât și mai stăpân pe situație, asumându-ți desigur responsabilitatea și deznodământul acțiunii respective. Să vedem 9 de cupe ce aduce. Eremitul. Cineva iese din casă, cineva se poate vindeca medical sau poate înțelege o afecțiune medicală sau poate fi vorba despre faptul că se rupe tăcerea sau acum puteți face niște lucruri pentru că veți găsi disponibilitate în oamenii potriviți care vă pot ajuta pe voi cu o anume problemă specifică. Eremitul spune în felul următor: se încheie o perioadă de introspecție și indicat ar fi acum să pornim pe această nouă direcție care este prezentă la nivel energetic, pentru că reîncepe perioada de transformare. Judecata aduce asul de monede pe care l-am avut și ieri, un nou început, o viață bună, ceva concret. Se poate schimba ceva în bine concret. Acolo unde ai o apăsare, unde ești nedumerit sau confuz, în momentul în care iei hotărârea, indiferent despre ce vorbim aici, uite, te poate duce energia pe acest potențial
către un rezultat bun, astfel încât să-ți iasă lucrurile așa cum îți dorești. Avem arcana soarelui și arcana soarelui mic. Un rezultat concret, o decizie importantă care îți aduce succes. Sunt arcane foarte bune, în afară de arcana luna, care te face un pic sensibil, dar care îți arată totuși că ai puterea, dacă te gândești bine și ai discernământ și abordezi din aproape în aproape realist niște lucruri, nu are cum să nu îți iasă bine ceva. Imposibil să nu reușești. Poate partenerii voștri de viață sunt puțin deconectați. Să aveți grijă, pentru că așa cum a fost activată axa Fecioară-Pești în septembrie la eclipse, mă duce gândul pe loc la operațiune psihologică, la reprogramare mentală, prin diverse situații, prin diverse informații pe care le auzim și nici nu ne dăm seama. Creierul nostru este un burete fără filtru, absorbe tot. Și ce ne este util și ce nu, și ce este bun și ce nu. Nervii, sistemul nervos. Uite, o perioadă în care s-ar putea să fim mai sensibili, dar în egală măsură s-ar putea să devenim și conștienți. Prin reglarea sistemului nervos, prin calm, prin a face exerciții pentru a ne calma sistemul nervos, nervul vag, putem vedea viața mai frumoasă, putem vedea lucrurile mai obiectiv. Poate fi o persoană care a fost foarte stresată de niște lucruri. Ori voi sunteți foarte stresați în legătură cu cineva anume, ori o anume persoană a fost foarte stresată și acum are nevoie de liniște, vrea să știe ori că este iertată, ori că vă împăcați, ori că se revanșează cumva față de tine. Luna are legătură cu psychic, cu psihicul, pentru că tot vorbeam despre asta. Și aici avem genunchiul. Genunchii sunt în strânsă legătură cu mobilitatea și cu opoziția, cu lipsa de flexibilitate pe care o avem noi în fața unor situații pe care le traversăm. Asta înseamnă ca și concluzie că în perioada ce urmează te poți adapta, poți fi flexibil sau o situație se relaxează, ceva devine mai ușor, mai lin în viața ta, iar tu poți înainta. Acolo unde există afecțiuni pe zona genunchiului, există o lipsă de flexibilitate. Când pui genunchiul jos, înseamnă că accepti, te predai, accepti o autoritate, accepti niște lucruri. Pot fi niște conflicte care au legătură cu autoritățile zilele acestea, să te supere ceva în ceea ce privește partea administrativă, birocrația, niște lucruri care au legătură cu locul de muncă, cu afacerea, cu sistemul medical, dar pe care nu ai tu singur puterea să le schimbi și poți contribui tu prin a te adapta, prin a te relaxa la egregorul mentalului colectiv, astfel încât să-i inspiri și pe ceilalți de la distanță, pentru că doar împreună putem schimba lucrurile. Poate fi aici o persoană care recunoaște, dacă nu cu voce tare, devine conștientă în mintea sa despre cum face anumite lucruri, ce face, are niște remușcări în ceea ce te privește și va încerca să facă tot posibilul pentru ca situația dintre voi doi să fie mai bună, să se relaxeze lucrurile, cel puțin momentan. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, norocul se întoarce în favoarea ta, dar norocul ți-l faci tu singur. Ai chintă royală și numărul 25, semnarea unor contracte, o situație care este ca și rezolvată. O situație sau un eveniment care te bucură maxim, maxim. Este ca și când ți se răspunde
la rugăciuni, ce-ți dorești tu cel mai mult, se poate întâmpla acum. O bucurie, o perioadă în care te poți relaxa puțin. O vizită la distanță, ceva ce implică sănătatea, poate fi puterea să treci peste niște lucruri cu înțelepciune. De asemenea, mai poate fi aici un drum de ultim moment, ceva ce s-a petrecut foarte rapid sau ceva ce se petrece foarte rapid și te surprinde, dar vei vedea că treci cu bine peste toate. Pentru unii dintre voi este o zi pentru muncă, o zi în care faceți lucruri importante și practice. Pentru alții dintre voi este o zi în care s-ar putea să simțiți nevoia să rămâneți în liniște, să vă izolați puțin de planul social, însă veți vedea că totuși în jurul vostru vor fi oameni optimiști, pozitivi și starea vi se schimbă încet. Pe de altă parte, cineva, un lup singuratic, un om care în mod normal nu v-ar băga în seamă, sau un om care în mod normal este mai ursuz, mai arogant, mai tăcut, astăzi este mai relaxat, astăzi este vulnerabil și poate discuta. Este o zi bună pentru întâlniri, pentru soluții, pentru concluzii, pentru a face planuri noi. Atenție la adicții, te poți elibera de ceva toxic, de ceva foarte toxic. Calcule la nivel financiar. Poate pentru unii dintre voi, uite, se întâmplă ceva bun pe zona aceasta financiară și în sfârșit nu mai trebuie să calculați fiecare ban. Cineva își poate cere scuze sau sunt acele remușcări, acea părere de rău, că nu am ajutat pe cineva, că nu am făcut ceva atunci. Cineva este conștient și vrea să îndrepte o situație, o bucurie, uite, semn de pace, ceva se reconciliază, ori niște plăți, ori poate fi o discuție pe care ați avut-o aprinsă cu vreun vecin, cu partenerul, cu persoana iubită, cu ai voștri copii, etc. O veste bună te trezește. Te trezești cu o veste bună, te trezești cu o surpriză, te trezești cu o informație super utilă. Avem numărul 8 al lui Saturn, dar și numărul banilor și al puterii. Bani, putere, glorie. Bani, putere, fericire. Ceva bun pe zona financiară sau ceva concret care are legătură cu viața ta. Poate fi vorba și despre niște contracte, despre venituri pasive, o creștere în acest sens, niște idei pentru generare de venituri noi. Poate fi vorba despre faptul că se reglează ceva cu niște asigurări medicale, cu niște bani pe care îi datorai sau cu niște credite. Iar inițialele sunt ZOD, parcă așa îl chema sau Z îl chema, nu mi-amintesc exact, pe inamicul lui Superman. Îți iei puterea înapoi de la un impostor sau este vorba despre faptul că cineva nu ți rezistă. Uite, chiar dacă știi, chiar dacă nu știi, în perioada ce urmează vei avea dreptate și oamenii vor înțelege asta. Deții o informație sau energia ta este bună, este adaptată corect și asta îi va inspira pe ceilalți. Doză. Echilibru și doză. Vorbeam mai devreme despre toate tratamentele care au fost aplicate oamenilor, subiecților în experimentele acelea realmente barbare și cum tu acum îți poți doza, îți poți regla sistemul nervos, astfel încât să dai comandă direct sau indirect creierului pentru a porni operațiunea de regenerare și de vindecare în corpul tău. Ceva este legat de o doză. Mă duc în direcția anului 2020 și în direcția acelui ser. Răspunsul poate fi în acea doză o zi. Poate fi o zi sau poate fi o zi mare, o zi care pentru tine are o însemnătate deosebită. Și zodie. Scorpion și leu. Dramă și traumă.
semne fixe, se fixează ceva. Este o veste bună care sigilează ceva pentru unii dintre voi. Este ca și făcut. Bateți palma. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, plină de iubire, să fiți bine sănătoși oriunde v-ați afla în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!